E adevărat că dacă două persoane cu menstruații locuiesc în aceeași casă, își vor sincroniza ciclul menstrual? Depinde de poziția lunii în casa astrală. Și când ai văzut o găină ultima dată. Eu atât pot să vă spun din studiile de la OMS din 2011-2012 longitudinale. Știm că contează ascendentul. Ok, bun. Deci, legat de chestia asta, mi se pare că este unul dintre cele mai mari stereotipuri legate de menstruație, dar este atât de răspândit, adică unele persoane chiar cred că este adevărat. Asta pentru că a fost la un moment dat un studiu publicat legat de chestia asta, dar care pur și simplu nu lua în considerare că este efectiv o probabilitate matematică, pentru că ciclul menstrual în general nu e constant. Nu este nimic mistic la mijloc. Luna guvernează într-o anumită măsură doar menstruația.